Eroii clasei muncitoare. Ghidul de muzeu. Mă îndrept spre muzeul de artă și devin intrigată de casieră, apoi de ghizii din muzeu. Sau mai degrabă de persoanele pe care de obicei le ignorăm, care stau pe un scaun în camerele cu exponate și ne privesc cu ochi de vulturi când intrăm. Omit una dintre femei. Ajung la o a doua, iar ea mă îndrumă în direcția celorlalte colegi ale ei. Deși este ușor dispusă să-mi spună că nu câștigă prea mult. Primesc numărul de telefon al uneia dintre femei, toate cumva ajung să fie femei. Îmi spune că lucrează pentru muzeu de la deschiderea lui, din 2006, dacă nu mă înșel. Conversația mă amintește de munca lui Emily Lemakis, la Met, în state, care a început cu o campanie de transparență a salariilor. I-am rugat pe unii dintre colegii mei de la Muzeul Metropolitan de Artă să mi se alăture, purtând un nasture pe uniformă care listează numărul de ani în care au lucrat la muzeu și tariful lor pe oră, într-o strategie intitulată Campania Met pentru transparența de salariu. Îmi place să mă gândesc la această inițiativă ca la un act activist artistic, o demonstrație pașnică pentru transparența salariilor. Cred în inima mea că singura modalitate de a avea conversații sincere despre subiectul foarte tabu al banilor și salariilor la locul de muncă este să aprindem lumina într-un loc de altfel foarte întunecat și să permitem tuturor să vadă. Eu personal prind putere din asta. Nu mă simt diminuată, arătându-le oamenilor cât câștig. Sunt bucuroasă să împărtășesc, sper că deschiderea mea va putea oferi o nouă perspectivă tuturor oamenilor care lucrează acolo. De exemplu, salariul meu actual este de $22,65. Este o lungă istorie a alegerilor personale, de a alege să rămân agent de securitate, în loc de a avansa la un loc de muncă mai bine plătit, din cauza dragostei mele pentru jobul meu și pentru oamenii cu care lucrez. Suplimentându-mi venitul cu multe ore în plus, am găsit o modalitate de a face ca salariul meu relativ mic să funcționeze pentru mine. În efortul meu de a promova o mai mare transparență a salariilor, nu vreau să presupun nicio lipsă de respect față de oamenii de deasupra mea. Nu urmăresc acest proiect din furie sau resentimente față de angajatorul meu. Dimpotrivă, este din dragoste. Într-adevăr, și din speranța că putem merge mai departe împreună pentru a găsi un teren comun. Nu este în schimb nimic cu adevărat revoluționar în ceea ce face ea la Muzeul de Artă din Timișoara. Atât doar că vorbește. E deschisă. Îmi spune că a terminat liceul. A avut un copil când era tânără. A divorțat și s-a blocat în slujba ei, având în vedere că a fost mamă singură vreme de 15 ani. Sau poate că aceasta este adevărata revoluție. A rămâne. A avea grijă. A merge la muncă cu o navetă de 1 oră și jumătate în fiecare direcție, zilnic. Ce ar fi făcut altfel? Ar fi studiat istoria? Poate. A încercat să aplice o singură dată la universitate, dar nu a intrat, după care nu a mai încercat niciodată. Îmi spune că a văzut multe, că a ajuns la concluzia că artiștii sunt norocoși. Indiferent de ceea ce trăiesc, bune sau rele, mereu reușesc prin talentul pe care îl au să reflecte asupra ceea ce se întâmplă. Și în asta le stă puterea. Pot mereu să întoarcă mesele. Pot mereu să iasă la suprafață, indiferent cât de greu le este. Din păcate, ea nu are niciun talent, cel puțin nu talent artistic. După ce terminăm de vorbit, mă îndrumă să vorbesc cu casiera. Aparent este foarte vorbăreață.